Dacă ești băiat, poți să dai skip, nu este despre tine. Hai, câte chestii mai avem, trebuie să mă grăbesc puțin, deja vorbesc prea mult, ce să fac? Of, Tiana, n-am mai vorbit. Testăm toate produsele în daily vlogul pe care îl filmez astăzi și va apărea după acest clip, deci fiți pe fază. Sau e doar stricat? Bună ziua, prieteni! Bine ați venit la un nou clip foarte drag sufletelului meu. Dacă ești băiat, poți să dai skip, nu este despre tine, doar dacă ești un foarte mare domn și vrei să găsești câteva cadouri potrivite și foarte drăguțe pentru iubita ta. Doar atât, dacă nu, bye bye, ne revedem în alt clip. Bun, continuând, avem un hal de me, prieteni. Doamne, cât de încântată sunt de comanda asta, pentru că da, a fost o comandă. Am plasat o comandă azi noapte, de pe telefon, o comandă din aia de dai comanda din aplicație și o ridici în 2 ore. Și mi s-a părut foarte cool chestia asta. Practic, eu am stat aseară și m-am relaxat în aplicația. Revin. I-am aruncat lui Crowley jucăria undeva unde nu poate să o ia și e foarte supărat acum. Am revenit, prieteni! Vă ziceam că am dat comanda din aplicație și trebuia în 2 ore să o ridic. Cum aseară era deja închis magazinul, am primit mesaj dimineața pe la 9 și ceva, 10 dacă nu mă înșel, și mi-a zis că comanda gata, este disponibilă de ridicare. Foarte rapid s-au întâmplat lucrurile, având în vedere programul lor. Și vreau să vă arăt exact ce mi-am luat. Am și aici în aplicație prețurile și toate produsele și să le vedem împreună. Vai, ce încântată sunt! Nici nu sunt machiată pentru că vreau să testăm câteva produse. Dar nu cred că le testăm acum în clipul acesta, pentru că aș vrea să fie unul mai scurtus și poate cu informații care vă ajută și idei de produse, de ce nu. Și în daily vlogul pe care îl filmez astăzi și urmează să-l postez, cronologic vorbind, după clipurile pe care le vedeți voi, o să le testez în daily vlog, cel mai bine. Și în alte daily vloguri cu păreri și pentru că sunt produse, unele dintre ele la care nu pot să-mi fac o părere acum pe moment, trebuie să le testez în timp și apoi să revin la voi. Bun, prieteni, haideți să începem! Ok, începem în forță cu un set tare drăgălaș, așa arată. Am văzut că este nou pe aplicație și cred că și în DM. Dar am cutter! Da, vă mai se de cutterul ăsta, a fost primul cadou pentru Andrei. Da, continuăm cu setul acesta. El este gândit ca fiind un set cadou, dar poți să ți-l faci cadou și ție, de ce nu? Dar e foarte drăguț pentru cadouri, pentru persoanele dragi. Este cu gel de duș, dacă nu mă înșel. Da, sunt geluri de duș. Sunt 3 geluri de duș. Și eu le scot din cutiuță pentru că vreau să le împart. Vreau să-mi păstrez unul mie, unul vreau să-i dau Teodorei și unul mamei. Setul acesta a costat 21 de lei și 95 de bani. 22 de lei și văd că are eticheta de nou. Deci încă îl mai găsiți, văd că mi-arată că mai sunt încă 6 în magazin. Ce tare că pot să vă zic și dacă este în magazin. Eu l-am luat din magazinul din Iași, bineînțeles că suntem din Iași, din Moldova Mall. De acolo, din DM-ul ăla l-am luat și mi-arată că încă mai sunt 6 în magazin. Deci, dacă vi se par interesante, stați că scrie în altă limbă, în germană pe ele și nu știu aromele, dar nu e problemă, intrăm pe produse. Cu 3 parfumuri fructate scrie și am și ingredientele, dar care și cum sunt. Ok, cred că ăsta e rozmarin, pentru că ăsta e singurul cuvânt pe care îl înțeleg. Ăsta nu știu cu ce este, dar nu contează cu ce este, este mov, o să-l dau Teodorei pe ăsta. Deci trebuie să-mi aleg unul din astea două și să-l păstrez pentru mine și nu să-l dau mamei. Dar cum, nu știu ce miros au. Măi, uite că au și desenate fructele pe ele, eu, duduță. Unul este cu portocală și rozmarin și unul e cu cireșe și cred că scorțișoară ceva. Și ăsta e cu coacăze. Și mai are ceva, dar nu știu, nu-mi dau seama din desen. Vai, ce drăguțe sunt! Pe ăsta îl dau Teodorei, că e mov în continuare. Și pe ăsta nu știu să mă decid, habar nu am. Cred că o să-l păstrez eu pe ăsta portocaliu cu portocale și îl dau mamei pe ăsta roz.
Da, și mă gândeam, context, de fapt, nu, cred că o să vă zic asta în daily vlog, așa că fiți pe fază, urmează să postez și daily vlogul. Bun, mai continuăm tot cu un set pe care vreau să îl împart. Avem în felul următor. În primul rând, această gentuță care mi se pare foarte drăgălașă că vine cu produsele astea, pentru că e putilă. Acesta a fost 20 de lei, 19 lei 95. Deci, la prețuri, vă zic că am dat lovitura, n-ai cum. Setul acesta are în felul următor. Și uite, și din setul acesta mai sunt 3 bucăți în magazin, dacă vă interesează. Setul conține un săpun solid, loțiune de corp, balsam de păr, gel de duș și șampon de păr. Eu mă gândeam să îi dau mamei gentuța asta și să-i las direct aici chestiile. Și cred că o să-i las ei periuța aceasta de dinți. Nu știu dacă v-am mai zis, mama lucrează în străinătate cu tata și sunt pe camion amândoi pe tir. Asta cred că e o mini pastă de dinți. Mamă, ce minusculă e, Doamne! Și cu siguranță ei ar fi foarte de folos setul acesta. Vreau totuși să îl și împart. Nu știu ce e asta. Set igienic. Ce cute! Doamne, măi! Ai o mini pilă, 2 dischete și niște bețișoare de urechi. Măi, mi se pare tare drăguță. Da, trebuie să vă zic neapărat ceva legat de chestia asta, dar v-am zis, o să discutăm mai mult în daily vlog pentru că nu vreau să mă întind foarte mult aici. Și aș vrea totuși să-i dau și Teodorei ceva și să-mi păstrez și eu ceva pentru că îmi place tare mult sticluța asta. Dar haideți să ne hotărâm. Îi las ei șamponul. Cred că eu o să-mi păstrez body lotion-ul, pentru că i-am mai luat o cremă mamei și am de gând să-i mai iau ceva, deci cumva sar așa și păstrez eu body lotion-ul. Îl pun aici deoparte pentru mine. Și Teodorei cred că o să-i dau am de ales între shower gel și balsamul de păr. Cred că totuși o să-i dau balsamul de păr, pentru că Teo are un păr foarte, foarte frumos și blond, dar structura părului și consistența, are un păr așa mălcuț și poate o ajută să și-l întrețină. Și îl dau ei pe acesta și i-a mai rămas mamei un shower gel și un șampon, numai bine când te grăbești și te duci la duș, pentru că vă dați seama că lor le este mai greu pe acolo prin afară. Deși să știți că pe courile și de pe autostradă, pasurile astea au gândite foarte fain toaleta, cabina de duș, adică chiar sunt gândite și sunt foarte faine. La noi nu cred că există așa ceva. Și cred că o să adun aici ce mai dau mamei. Bun, continuăm. Vai, câte chestii mai avem, trebuie să mă grăbesc puțin, deja vorbesc prea mult. Ce să fac? Of, Tiana, n-am mai vorbit. Continuăm cu 2 chestii, ca să mai salvăm din timp. Mi s-au părut foarte interesante. În primul rând, la ingrediente. Mi-au părut niște ingrediente foarte faine. Avem un șampon și un balsam de păr. Ambele foarte utile pentru că au această pompiță. Și singurul minus pentru mine ar fi culoarea lor. Sunt cam roz. Din fericire nu sunt un roz strident, adică merge mai mult spre culoarea somonului, deci sunt acceptabile. Acestea au fost balsamul de păr. Și sunt antifriz și acesta a fost un criteriu foarte important pentru că mereu am părul foarte frizat. Încerc să fac ceva în sensul acesta, dar nu mă stresez foarte mult pentru că nu mă deranjează chiar atât de mult. Și șamponul a fost 32 de lei și 95 de bani, iar balsamul de păr 32 de lei și 95 de bani, același preț, ambele antifriz. Abia aștept să le încercăm și să revin la voi prin daily vloguri cu opinii despre ele. Să știți că m-am uitat și în review-uri în aplicație și aveau review-uri bune. Deci și acesta a fost un factor care m-a convins. Continuăm cu o chestie foarte interesantă. Nu am mai auzit de așa ceva până acum. Am zis să o încerc și pot să o încerc eu pentru voi.
Ca să nu fiți voi nevoite să dați banii degeaba, că, na, sunt eu aici. Și avem așa, acesta este un ser pentru mâini. N-am mai auzit de ser pentru mâini. Îmi plac foarte mult produsele cu pipetă. Le ador, deci categoric o să reutilizez sticluța aceasta. Tot cu sticluța din aceasta de la serul pentru față. Și are un miros plăcut. Un miros de ceva, nu știu, habar n-am, nu știu ce miros are. Mușețel, poate? Ideea este că nu specifică în aplicație, m-am uitat ca să vă dau o informație clară. Nu specifică în aplicație ce miros are, dar mie mi se pare că e un mușețel, e un miros așa foarte relaxant și calmant. M-am gândit să mă axez puțin pe hidratare, mai ales la mâini, pentru că eu la muncă lucrez cu haine și mi se usucă foarte, foarte tare mâinile și mai ales că urmează perioada rece, când umiditatea este mult mai scăzută și în aer în general și accentuează pielea uscată și atunci de ce nu? Plus că toate momentele astea de cremă, hidratantă, seruri, sunt un moment de relaxare pentru mine și cumva mă simt eu foarte bine și mi se încarcă așa bateriile, efectiv. Acesta a fost 23 de lei și 45 de bănuți. Cred că v-am zis, vă mai repet o dată, testăm toate produsele în daily vlogul pe care îl filmez astăzi și va apărea după acest clip, deci fiți pe fază. Continuăm cu un mini produs, am zis să-l testez și când testez ceva caut să văd dacă au variante mini-uri, tocmai ca să nu cumpăr giga produsul și să nu am ce face cu el. Aceasta este o spumă pentru volum, pentru păr și a fost 5,95 lei. V-am mai spus, eu seara îmi pun un cordon de la un halat, îmi pun cordonul și îmi dau părul pe cordon și așa îmi fac eu buclele acestea pe care le vedeți aici. Și am o problemă cum îmi pun cordonul, îmi stă părul foarte așa lipit de scalp și atunci am zis să încerc produsul acesta, poate o să fie o nouă descoperire din punctul acesta de vedere, foarte utilă de altfel, pentru că toate fetele vor volum la păr, nu-i așa? Eu cel puțin așa cred, eu una vreau. Și dacă vreau, poate mi iese. Mai continuăm cu un produs de care sunt tare încântată că l-am găsit. Este un luciu de buzei, caut acum și prețul. Zic că sunt foarte încântată că l-am găsit, pentru că acest produs l-am folosit eu acum mai mulți ani, vreo 5 ani, dacă nu mai mult. Ideea este că este un luciu de buze foarte fain. Este un pic lipicios din câte mi-aduc eu aminte acum, nu știu dacă i s-a mai schimbat formula. Ideea este că eu ador să mă dau cu creion de buze și apoi să dau cu luciu și cumva nu mai trebuie să mă mai dau și cu ruj. Nu știu, ador eu combinația asta. Mă dau cu un creion de buze, orice culoare, și cu un luciu de buze. Acesta transparent mi l-am luat pentru că nu influențează culoarea creionului, dar implicit mi-aduc eu aminte că este și foarte hidratant și îmi doresc un produs hidratant. Update, dacă vă aduceți aminte ultimul haul de me, mi-am luat eu un luciu de buze. O să vi-l arăt în daily vlog și o să vorbim despre el cel mai bine, pentru că deja au trecut 14 minute și eu mai am multe produse. Oh, Iada, ce mult vorbești, Doamne. Da, acesta a fost 12 lei și abia aștept să-l testăm împreună. Hai că încerc să iau chestiile mai mari ca să... Hei, nu vă certați, vă rog! Bun, continuăm cu această paletă de la Essence cu nude. Culorile foarte frumoase, deci efectiv mă văd folosind fiecare culoare. O să-i fac swatch fiecărui fard, dar la fel în daily vlog, deci fiți pe fază că urmează să îl postez. Azi îl filmez, azi îl închei, mâine îl editez și urmează să fie postat după haul cu DM. Așa că nu va dura foarte mult până o să vedeți și testarea produselor. Și sunt tare încântată de paleta asta odată. Este foarte micuță și compactă și efectiv am mai multe culori decât aș folosi eu în mod normal. Și mi se pare foarte faină că e compactă și când pleci undeva în călătorie este foarte util să ai chestii mici și compacte, credeți-mă.
Și, nu v-am zis prețul la ea. Oh no, oh no, oh no, oh no. 23 de lei a fost. 23 de lei palețica aceasta. Eu am mai avut produse de la Essence de-a lungul timpului, vă dați seama, și pot să vă zic că sunt foarte bune. Nu fac probleme din punctul acesta de vedere. Continuăm cu acest deodorant pe bază de roll-on. Nu știu dacă e corect spus pe bază, dar bine înțelegeți voi. Oh, ce miros finuț are! Wow! De ce mi-aduce aminte de mare? Mi-aduce aminte de mare mirosul ăsta, nu știu de ce. Vreau să încerc genul acesta de produse. Vreau să vă zic că este primul deodorant roll-on pe care l-am. Eu le folosesc pe astea clasice tip spray. Și în ultima vreme începe să mă deranjeze din ce în ce mai mult faptul că de fiecare dată când mă dau cu deodorant las o groază de miros în urmă, o groază de pulbere peste tot. Și nu neapărat că e deranjantă pentru mine, cât e deranjant pentru animăluțe. Pe Crowley mi se pare că îl deranjează dacă este foarte aproape când fac chestia asta, pentru că pufăie. Pisicile la fel, deci pisicile când văd că fac așa deodorantul din start fug. Și cumva sunt conștientă că nici nu ajută stratul de ozon și așa avem o toxicitate foarte mare în aer, mai ales noi cei care locuim în orașe, pentru că există foarte multă poluare. Mi se pare că toată lumea știe chestia asta, dar foarte puțin încearcă să facă ceva și poate te gândești că, nu știu, e nesemnificativ că faci tu o schimbare. Eu consider că o mică schimbare chiar poate influența întreg universul, nu știu, așa mi se pare mie, așa gândesc eu și de asta încerc să fac ceva în sensul ăsta, chiar dacă e o chestie banală, îmi schimb deodorantul din spray în roll-on. Încerc, îl testez. Ideea este că am avut până acum și o tragere de inimă să fac chestia asta, pentru că la muncă fac destul de mult efort fizic și cumva mă gândesc că poate nu o să facă față. La fel, m-am uitat la review-uri și pare că acesta ar face față. În continuare o să-l testăm și pe el în viitor, într-un viitor daily vlog cu opinii și păreri și o să vă țin la curent, dar insist pe chestia asta. Dacă vreți să faceți o schimbare mică și aveți chestia asta că nu contează, că oricum nu influențez eu cu nimic, că sunt un om mic printre 70 de catralioane de mii de oameni, mă rog, înțelegeți voi, să știți că chiar contează și se adună acolo, câte puțin chiar se adună. Plus că te ajută și pe tine mental, adică psihic, te face să te simți tu pe tine mai bine că faci ceva și... nu știu, asta e altă conversație, altă discuție care n-ar trebui să fie aici, dar... Doamne, de ce vorbesc atât de mult? Gata, încerc să fiu mai concisă. Continuăm cu acest stick pe care l-am văzut la Larisa Irimia. L-am văzut la Larisa Irimia și mi-a făcut un screenshot la el și l-am salvat. Este un stick teoretic anti-friction. Ea îl folosește pentru hidratare și am văzut că mai multă lume, pentru că v-am zis, m-am uitat și la review-urile produselor. Este cu ulei bio și... ulei bio de migdale este și a costat 19,95 de lei. Are 25 de grame, este tare micuț, îmi place foarte mult că pot să-l iau foarte ușor cu mine în geantă și ea îl folosește... De ce e așa? Ok, în principiu nu știu să-l folosesc. Cum ajung eu la produs? Problemă pentru daily vlog. Diana, fii mai concisă. Ea îl folosește foarte mult pentru hidratare, pentru zona mâinilor. A zis că nu rămâne deloc lipicios și pentru asta, pentru mine, ăsta este cel mai mare bonus, pentru că la muncă, v-am zis, mi se usucă foarte tare mâinile și ar fi un punct foarte mare să pot să mă dau super rapid așa, să fac așa și gata, nu sunt lipicioasă, nu sunt hidratată, tot pot să umblu cu produse și totuși să am mâinile hidratate, pentru că contează foarte mult. Mai continuăm, haideți că las sacoșica asta, mai am aceste lucrușoare care sunt micuțe, dar sunt câteva, o să trec foarte rapid prin ele. Dintotdeauna mi-am dorit un rimel maro și când l-am văzut pe acesta a fost foarte puțin, a fost în jur de 20 de lei. Ia să vedem, da, a fost 20 de lei și 50 de bănuți.
O să-l testăm într-un daily vlog. Adică acesta, da, e maro! Doamne, deci eu când m-am uitat la el am zis că sper să fie maro în interior și să nu fie doar ambalajul maro și înăuntru să fie negru, pentru că am mai pățit țeapa aceasta. Dar nu, este maro și în interior. Nu am avut niciodată un alt mascara decât cel negru clasic pe Jenny, așa că abia aștept să-l testez pe acesta. Continuăm cu... Haideți să vi le prezint împreună, de fapt. Acestea trei sunt 3 creioane de buze. Ok, toate sunt retractabile. Un mare punct forte, pentru că nu-mi place să stau cu ascuțitoarea și să le ascut. Sunt retractabile toate. Acesta este de la Catrice, în nuanța 010. Așa arată. Cel mai bine este să vă uitați la daily vlog, pentru că acolo o să le fac și swatch-uri pe mână sau să le testăm direct pe buze. Nu știu, vedem împreună, o să vedem. Acesta este un rozaliu mai mult. Ăsta a fost spre maro și acesta parcă e o combinație între astea două. Între rozul acesta și maro. Și acesta este tot de la Catrice. Nu-mi dau seama. Haideți să vă zic rapid și prețurile. Creion contur buze de la Catrice. Deci acesta a fost 13 lei. E de la Essence acesta. Foarte cute. Acesta a fost 9,50 lei. Și acesta a fost tot 13 lei, pentru că exact aceleași produse, doar nuanțe diferite. Continuăm cu un ruj de data aceasta, tot de la Essence. Mi-a plăcut foarte mult sistemul ăsta retractabil al lui și culoarea este nuanța pe care eu o port. Sigur m-ați mai văzut purtând această nuanță. Și acesta a costat 15,50 lei. Abia aștept să le testăm, Doamne, sunt așa de răbdătoare să le testăm. Continuăm cu acest eyeliner de data aceasta de la... nu știu de la ce, stați că vă zic imediat. De la... Catrice. 20 de lei și 50 de bani a fost, de la Catrice este. La fel o să-l testăm după ce închid clipul acesta, pentru că și eu mor de nerăbdare, vă dați seama să testez produsele. O să deschid iar camera și o să introduc în daily vlog toate părerile mele la rece, dar și pe parcurs o să ne auzim cu celelalte produse. Mai avem doar 2 produse, ambele sunt creioane de ochi. Cel alb a fost 33 de lei și 50 de bani de la Rimmel London. Acesta a fost mai scumpicel pentru că nu am găsit de la Essence sau de la Catrice și să fie și retractabil și acesta a fost un criteriu, pentru că să folosești un creion de ochi tip creion clasic, gen cum știți voi creioanele, este foarte deranjant când îți rămân așchiuțe sau, nu știu, tot felul de chestii de la ascuțitoare și să ți le dai pe linia apei, pentru că eu pe linia apei mă dau cu ele. Și nu am avut niciodată un creion alb. De fapt, cred că am avut acum vreo 6 ani, dar de atunci nu. Și știu că mi-a plăcut foarte mult și nu înțeleg de ce nu mi-am mai precumpărat. De asta vreau să trăiesc clipa și să mă bucur de viață și dacă vreau ceva să fac tot posibilul să-mi iau, pentru că plăcerile astea mici, astea ne fac viața mai frumoasă, credeți-mă. Și implicit influențează totul, adică dacă tu ești bine cu tine, vei fi bine și cu partenerul de viață, și cu părinții, și cu la locul de muncă, cu colegii. Totul merge mult mai bine. Și acest creion maro, tot pentru linia... e stricat. Oare am tras eu ca Georgeta? Sau e doar stricat? Sunt puțin supărată. Eram tare nerăbdătoare să testez un creion maro. Mi-e și frică să apăs să nu-l rup. Ce naiba? Și eu cum fac acum cu el? Vai, ce țeapă!
Acesta a fost tot de la Rimmel London și a fost 33 de lei și 50 de bani, adică pare o... M-a spărat. Dar poate găsiți o variantă să-l folosesc. Nu știu. Voi... nu, l-am rupt. Wonderful. Bine, prieteni, eu o să rămân așa, efectiv așa cu creionul acesta. Și o să încerc să-l salvez, dar dacă nu, asta este, aia e, se mai întâmplă. Suntem oameni, probabil fetele nu și-au dat seama că e unul stricat, lumea prin DM testează și strică și pun la loc, pentru că, de ce nu? Oamenii sunt răuți de multe ori și vreau să închei aici acest clip. Sper că v-a făcut plăcere să-l vizionați dacă cumva ați ajuns până aici și sper că vă ajutați să mai aveți idei de produse, idei de make-up, idei de îngrijire. Eu promit că postez cât de repede daily vlogul în care vedeți și cum testez produsele astea și cum mă chinui să repar acest creion. Dacă reușesc, dacă nu, viața e frumoasă. Bye, bye, prieteni!